Toate bani matriculare. 3 milioane matriculare, așa se... Vrei să spun cât costă la BMW? Dar vrei să spun cât costă asigurarea BMW RCA-ul? Întreabă-mă că spun. 6 milioane jumate. Bă, tu ești câine? Spune repede! Tu ești câine? Deci bă, hai aici. Vine aici la pumnul meu. Uite-mi pulă ce motor ai. Uite cât de fain e. Deci fii atent cât îi văd. Ha? Mai pui și un parbriz mare. Mai lung un pic, știi? Bă, tu ești câine? Să nu dea cealaltă. Așa? Sănătate, domnule. Ia la cealaltă. Asta nu mai sarde. Și de la asta n-ați găsit motor? De la Big Moto. Cine e Big Moto? Nu prea. I-am zis de... Cine e Big Moto, bă? Big Moto. Și nu v-am spus asta cu vorbirea asta, că el mi-a povestit, zic, la Big Motor îți 28 de transați voi în curte și am avut numai 24 și am supărat pe amândouă. De ce? De ce, domnule, ce s-a întâmplat? Mi-a făcut poză la urmă. Ce vezi că am și-a făcut noaptea? Ce-a făcut? Ce-a făcut? A făcut poză la o motocicletă, eu o trimit doar pe Messenger și am mers acolo la altă motocicletă. Deci el a făcut poză la parc. De ce ați făcut poză, da, la parc, la toate? Dar eu știu cum iau motoarele. Se duce în parc din asta de vechituri, motoare de ca să